Bună, sunt Alexe Pocol și asta este casa mea. Haideți! Puteți să-l vezi pe tot că e bere, vă face bine. Și beți. Încă o dată, nu? Încă o dată. Să nu spargeți paharele la cap. Aia zic. Nu, încă o dată. Hai. Mai, fix, atâta, perfect. Asta e perfect. Ce ești frumos? De la nobiliet. Băieții pe parte, fetele pe parte, da? Am uitat, e bine? Deschide sacou, Filip, să te așezi. Nu am cum să deschid, că are nasture dublu. Are foarte mare emoții, uite, are pielea de găină. Unu, doi, trei și... E cam sus, băieți. Lasă-l acolo. Nu. Nu, dar vorbim. Venitul, întoarce mașina, plecatul. Nu, noi suntem gata, eu sunt gata, Ionuț. Și eu. Ai dat rec? Acum. Gata? Nu. Mâna, dă-i mâna, băi. Mâna. N-aveam niciunul în mână. Perfect. Noroc, Leonte! Sănătate! Aici, băiatul! N-am știut că se trage, eu am crezut că ca la nută, fac la cameră. Sănătate! Soa. Să ne criticăm așa. Domnul Pocol, un pic pantalonii la spate, vă simt așa, nu știu cum să mă iau. Stop! Că am intrat undeva. Sunteți un pic... Cum sunt? Ziarul între Trebuie să noi, spun ceva. spunem. Nu știam că se joc șac, Mihai. Am citit în ziar, uite ziarul ăsta. Foarte bine, ține. A făcut rujolă regele Mihai. Uite, am dat, sunt eu și sunt lucrătorii mei în mine. Am dat aici un... Interviu. Da? Faci o dată? Da. Stop!